La Unimat am creat un spațiu dedicat designerilor de interior, un loc confortabil și intim unde aceștia pot veni împreună cu clienții lor pentru a analiza idei, materiale și soluții potrivite fiecărui proiect. Hermina, cum ți se pare acest serviciu suplimentar? Crezi că este util pentru designer și clienți? După cum spuneam, Simon, tot mai mulți furnizori oferă acest serviciu, ceea ce ne încântă că sunteți atenți la nevoile noastre. Gândește-te că deseori suntem puși în situația în care trebuie să asociem textura plăcii ceramice cu lavabila pusă în concept, cu tot ce înseamnă mobilier. Și toate acestea, în momentul în care ne aflăm într-un showroom, sunt cu atât mai greu de decis, pentru că intervine oboseala, intervine stresul de pe tot parcursul zilei și este un moment în care chiar avem nevoie de această liniște, chiar avem nevoie să ne conectăm cu proiectul, cu clienții și evident că mie îmi place foarte mult serviciile de consultanță oferite de voi și îmi sunt foarte dragi și utile, dar mai sunt și momente în care, da, avem nevoie să ne retragem într-un astfel de spațiu și să continuăm să gândim conceptul deja conturat. Vă mulțumim că sunteți atenți la nevoile noastre și cu siguranță o să facem lucruri minunate în continuare. Mulțumim și noi!